să vă prezentăm aplicația Aptus Ticketing, mai exact, modulul de cumpărare bilete de pe internet și modulul de validare a biletelor, precum și cum primește clientul acest bilet în forma unei poze pe telefonul mobil. Avem mai multe componente, încă o dată aplicația web prin care facem cumpărarea de bilet, un telefon mobil, un BlackBerry pe care o să primim biletul în forma unei poze și un echipament mobil, un cititor de cod de bare în care o să valideze agentul de la intrarea în sală dacă biletul e valid sau nu, sau dacă a mai folosit cineva. Și acum vom începe prezentarea vânzării prin internet. Pagina de internet ne prezintă lista cu filmele sau spectacolele care rulează și aici programul lor. Acum vom cumpăra un bilet. Vom scrie numele persoanei și adresa de e-mail către care vom trimite biletul. Iar apoi, din listă, vom vedea ce bilete nu s-au rezervat până acum, nu s-au vândut. Ne vom selecta un bilet la parter, rândul 9, locul 6. În acest moment, mail-ul a fost trimis și deja a ajuns. Ar trebui să primesc pe telefon. Da. Deschidem atașamentul. Și asta e biletul nostru. Agentul cu terminalul, să pornim și terminalul. Trebuie să citească pur și simplu biletul. Și se afișează, bine ai venit Cristian, spectacolul Avatar începe de la ora exact spectacolul pentru care am cumpărat bilet. Dacă mai vine și altcineva cu același cod de bilet, dintr-un anumit mod face rost de el și încearcă să intre din nou, un pic. Atunci primește o informație, agentul biletul deja a fost folosit și afișează iarăși detaliile de cine a fost cumpărat. Acum, dacă mergem la aplicația de caserie, putem vedea că nu putem vinde din caserie biletele deja cumpărate de pe internet. Hai să vedem dacă